Dați-i tocmai plăcăi! Spune anului și vine să se aducă numai bine și mai spune ca să-ți dea tot ce vrea inima ta. Fericire, sănătate și numai belșug în toate! Nu știu să dai la copii acum. Nu știu să dai la copii. Aho, aho! Mâine anul și noi ești frugușor și pornești și începe a brânzda și la casa vrea, iar la greaua mătui mare se tribune anuare, se tribune de belșug pentru casa de subflug, iar ai și copoțăia mai de noastră grei. Doamne, binecuvântează casa care o urează, frugușor cu 4 foi, frugușor mâna din noi. Ia mai urează, ia mai sus pe cer că strălucești, ostea mari și vestești, că se-i cunoște acum al nevoilor greu drum. Asta-i stea moldovenească, a unirii și a îmbrățirii, stea de viață, stea de spor, stea de bine în viitor. Fă-o, Doamne, să lucească steaua noastră moldovenească și să stea tot între noi, să nu mai avem nevoi. Foaie verde, Durgălăi, câte-ți Acum țării nici de până ne aduce nouă, timp mai bun și viață nouă. Hai, hai, luam-ți că mulți ani. Vai dar și frumos, e? Asta o să Mai bine v-am găsănătoși, am venit să-ți frumos maică mică, pe care v-aș ruca de frică. Păi ce e ce faci? Mai bun și așa! Păi asta e averea mea, păi am dat foc între mâini, păi și bun și am plecat, păi cu o lipsă de mohor, păi la forul comușilor! Asta vine și de capreză. Ce să fac? Laptele mi l-ați varsat, m-ați făcut de râs în sat. Să